poate să se concretizeze în altceva decât într-o liniște absolută sau cred într-o veselie absolută. Suntem în cea de-a doua zi a Festivalului Filit, a 11-a ediție, a doua zi pentru noi la Logos, la întâlnire pe care l-am avut. Suntem un club de dezbatere, nu neapărat un club de literatură. Colaborez cu toți colegii mei de liceu care sunt aici prezenți, profesori de română, cu profesori din Iași. Știam de niște liste, listele au fost cu mult depășite. Când m-a întrebat o doamnă câți ați chemat, eu știu câți am chemat, dar n-am știut niciodată câți vor veni. E liberă intrarea, la Teatrul Național se făcut rezervare. Eu n-am creat încă dispozitivul acela prin care noi să facem rezervări, dar cred că va trebui în timp și lucrul ăsta este foarte frumos. Prin urmare, suntem aici alături de profesori și de școli diferite. Aici în față vedeți școala Valea Lucrului, care este o localitate microbică, Iașilor. Colegiul Vasile Alexandrii. Unde sunteți copii de la Alexandrii? Colegiul Național Miron Costin. Sunt și ei pe undeva. Economic 1. Ajutați-mă, ce n-am mai spus? Sunt profesori, sunt adulți, sunt oameni care vin să vă vadă și colegiile de cancelarie în plus față de colegiile de română. N-am să mai insist. Spuneam că nu suntem neapărat un grup de lectură, dar ne ocupăm și cu asta. În primul rând, scopul acestui club a fost acela de a aduce oameni deosebiți, de la care copiii să aibă niște repere, să aibă ce să învețe și în felul acesta poate să devină oameni mai buni, în sensul umanismului despre care dumneavoastră vorbiți atât de frumos. Transmitem live. Nu știu ce se vede exact acasă, dar știu că mi-a scris mama unei foste Elega Monicăi, colega mea, că ne urmărește din Statele Unite, pentru că iubește foarte mult pe Schmidt, autorul preferat și vrea și un autograf. Nu știu dacă va obține, sper că da. Cred că toți de aici vreți autograf, așa e? Da! Avem o oră la dispoziție, zic să nu pierdem, eu sunt Serena Lazara și sunt coordonatorul acestui club, care n-ar fost nimic fără colegii mei și fără acești copii. Așa mi-am obținut aplauzele care să-mi dea putere pentru ziua de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult și zic să intrăm direct în discuție pentru că avem o oră la dispoziție și este și timpul pentru mine să pun niște întrebări, dar știu că este în primul rând timpul pentru voi. Sunteți un autor foarte citit. Citeam undeva mărturisirile unei doamne care v-a luat la un moment dat un interviu și vorbea despre faptul că v-a întâlnit târziu în viață, dar nu prea târziu. Vorbea despre galaxia Mit și despre tulburarea, răsturnarea pe care ați produs-o în sufletul ei. Cred că același lucru s-a întâmplat cu fiecare dintre noi aici, inclusiv cu mine. Pe de altă parte, spuneați la un moment dat că vă doriți din partea cititorilor să vă spună mulțumesc. Și nu bravo, pentru că acel bravo este pentru actor. Sunteți și actorul, nu doar scriitorul, și regizorul, și scenaristul, care duce personajele din aceste cărți și sunt încă puține pe scenă. În schimb, pentru că aveți o relație atât de puternică întotdeauna prin cărțile dumneavoastră, prin aproape toate cărțile dumneavoastră cu copiii. Intru direct în subiect și cumva plecând de la ce ați spus aseară pe scena Teatrului Național, despre cele două culoare în viață, respectiv culoarul bucuriei și al dorinței de a trăi, de a trăi frumos, în veselie, iar pe de altă parte, despre celălalt culoar, care este al tristeții. Nu vreau să fac o întâlnire deprimantă, nici nu va putea fi așa cu Erich Emanuel Schmidt, totuși. Vreau să pun degetul pe rană și să mă întreb cum ar putea acești copii despre care se vorbește, că sunt definiți, sunt catalogați ca fiind acei fulgi de nea, da? Eu tot că sunt fulgi de stea și greșesc. Snowflakes. Este o generație care se asociază și este asociată cu anxietatea, ei și spun asta, cu nemulțumirea, cu insatisfacția referitoare la viață. E foarte greu, am sesizat în acești ani, când vine cineva ca dumneavoastră și le spune viața merită să fie
trăită viața poate să fie roz. Trăiesc într-o lume și știu că și obosește deja, în care a fost pandemie și poate mai este, în care este război și este foarte aproape de noi. Trăiesc și noi trăim mai mult poate decât alții în aceste zile într-un infern și într-o capcană în fața drogurilor. Amenințări vin de peste tot. Cum ar putea ei să se restaureze, să găsească acea cale a fericirii, nu a fericirii, a veseliei? Bonjour. Je suis ravi d'être avec vous et de découvrir cette partie de la Roumanie que je ne connaissais pas. Un peu plus. Je pense qu'il vaut mieux être rapide comme ça. Aujourd'hui, nous sommes évidemment tous soumis au règne de l'actualité, des nouvelles qui tombent sur nous, des nouvelles de la guerre, des nouvelles de l'insécurité écologique, etc. Donc nos esprits sont bombardés d'informations négatives et nos esprits ne sont pas faits pour être bombardés comme cela. Alors je pense qu'il est bon de prendre un peu de recul et de regarder notre époque avec le recul de l'histoire sur un long terme. Finalement, nous sommes dans une époque où on n'a jamais vécu aussi longtemps, on n'a jamais soigné autant de maladies, on n'a jamais autant évité la douleur physique, on n'a jamais voyagé comme dans notre époque, on n'a jamais eu accès à la culture comme dans notre époque. Donc en fait, nous vivons une époque dont nous oublions les trésors qu'elle nous offre. Nu s-a trăit niciodată așa de mult cum se trăiește în zilele noastre. N-a fost așa de ușor să evităm durerea. Nu a călătorit nimeni așa de mult cum călătorim noi astăzi. Și nimeni nu a avut acces la cultură așa cum avem noi astăzi. Și cred că ar trebui să ne bucurăm mai mult și să devenim mai conștienți de comorile pe care ne le oferă vremurile noastre, gândindu-ne cum au trăit oamenii. Donc on ne peut vraiment pas se dire c'était mieux avant. Non, ce n'était pas mieux avant. Nous vivons une époque qui offre des possibilités extraordinaires de développement à chacun de nous. Și nu poți să spui să trăim mai bine, altă dată să trăim mai bine. Nu. Trăim într-o epocă care ne oferă posibilități extraordinare să ne dezvoltăm și asta tuturor, fiecăruia dintre noi. Par contre, s'il y a eu des progrès en science, s'il y a eu des progrès en technologie, l'être humain ne fait pas de progrès. L'être humain est toujours violent, est toujours barbare. Ça ne change pas. Tout change, sauf nous. Și totuși, deși știința, tehnologia au progresat, oamenii nu au progresat. Oamenii sunt la fel de violenți, la fel de barbari, așa cum au fost de-a lungul timpului. Donc nous sommes comme nos ancêtres appelés à essayer d'être justes, d'être sages et éventuellement d'être heureux. Mais c'est le même travail que pour nos ancêtres. Vraiment, il ne faut pas avoir dans la tête l'idée qu'on vit une époque horrible. Il y a toujours eu des Vladimir Poutine à toutes les époques. Il y a toujours eu des conflits économiques, des guerres. Il ne faut pas avoir d'illusions. Tant qu'il y aura de l'homme, il y aura ce genre de comportement. Alors après, à nous de trouver notre place et notre solidité dans ce monde. Cred că stă în puterea noastră de a ne găsi locul în lumea aceasta. Noi suntem la fel cum erau strămoșii noștri și ei trebuiau să trăiască în dreptate și în adevăr
Și toate epocile au avut liderilor, dictatorilor, fiecare epocă a avut un Vladimir Putin, în toate momentele istoriei au fost războaie, au fost conflicte. E important ce facem noi ca să ne fie bine și ca să fie bine. Alors moi je vous propose une chose, c'est de construire votre vie sur les éblouissements. Construire votre vie sur ce qui vous a émerveillé et que ça soit le socle de votre vie. Personnellement, j'ai construit ma vie comme ça. Je me souviens d'un éblouissement, c'est quand j'avais 8 ans, j'ai lu Les Trois Mousquetaires d'Alexandre Dumas, je suis rentré dans la littérature, j'en suis jamais sorti. Je me souviens d'un autre éblouissement, la première fois où je suis allé au théâtre. Ensuite, la première fois où j'ai vraiment entendu de la musique, etc. Bien sûr, les éblouissements, ça peut être le sourire de quelqu'un, ça peut être la rencontre avec quelqu'un. Mais je crois que ce qu'il faut faire, c'est construire sa vie, non pas sur les ténèbres et sur l'obscurité, mais construire sa vie sur les lumières et sur les éblouissements. À ce moment-là, c'est bien sa vie qu'on va vivre et pas la vie de quelqu'un d'autre. Et avec toujours une forme de positivité. Cred că este important să ne construim viața pornind de la ceea ce e frumos, de la lumină, de la uimiri, de la mirări. Așa am făcut eu. Când aveam 8 ani, am citit Cei Trei Mușchetari și asta m-a umplut de lumină, m-a bucurat. Îmi aduc aminte de momentul în care am fost prima dată la teatru. Am intrat în literatură și n-am mai ieșit. M-am bucurat de muzică. Cred că ne putem baza pe relațiile pe care le legăm cu oamenii, pe zâmbetul cuiva, pe întâlnirile pe care le avem. Și lucrurile astea să devină fundament, să devină baza vieții noastre. În felul acesta poți să-ți trăiești viața bazându-te pe lucrurile frumoase. Și asta te va ajuta, te va susține. În momentul acesta vreau să-i mulțumesc Dani Mona pentru traducerea de astăzi, interpretarea de astăzi și din toți acești ani este un om extraordinar de frumos, un personaj din cărțile dumneavoastră, dintre cele pozitive, sunt cele mai multe. Mulțumim, Dana! Revenind, cumva în aceeași direcție, trebuie să vă mărturisesc că mă apasă niște lucruri și am invitat în mod special anumiți copii aseară la întâlnirea cu dumneavoastră. Astăzi le-am dat în mod special să citească niște cărți. I-am întrebat cum astăzi cum se simt. Mi-au dat niște răspunsuri, urmează să dezvoltăm în viitor. Situația este următoarea. Noi suntem un popor destul de religios, în pofida comunismului prin care am trecut. Uneori, unii dintre noi devin în familii destul de bigoți. Și atunci există efectul ăsta pe care l-am văzut la copii, acela de a respinge credința prin religie cumva. Am avut chiar de curând sărbătorile Iașului, în hramul Sfintei Parascheva, și atitudinea este diferită. Unii sunt în genunchi și stau cu orele la rând pentru a fi acolo la maștele Sfintei Parascheva, alții râd. Revin la copii. Mi-au spus așa: Doamna, am devenit atee sau ateu, adică acel agnostic necredincios, pentru că am fost obligată să merg la biserică, pentru că m-a forțat mama, etc. Spuneați despre religii că sunt tezaurile umanității, că reprezintă acea instituționalizare a inimii de foc despre care ne-ați vorbit atât de frumos. Cum îi sfătuiți să privească relația cu religia sau cu credința pe acești tineri care sunt foarte ușor trași în altă direcție, nu doar ce a explicat mai înainte? Moi j'ai eu beaucoup de beaucoup de chance. Je suis né athée dans une famille athée avec une instruction athée. Donc finalement j'ai fait le chemin tout seul. D'ailleurs j'appelais ma famille la famille Poisson Rouge, parce que quand nous allions dans une église pour un baptême, pour un mariage ou pour un enterrement, nous nous mettions tous les quatre, mes parents, ma sœur et moi, au fond, et nous faisions semblant de chanter, de parler, comme des poissons rouges dans un aquarium.
parce que nous ne savions jamais ce qu'il fallait dire. Donc, le chemin que j'ai fait, finalement, il n'était pas encombré, puisque je suis allé moi-même, librement, vers la religion. C'est beaucoup plus compliqué quand on reçoit une instruction religieuse, c'est-à-dire c'est beaucoup plus compliqué quand on nous donne à boire, quand on n'a pas soif. Eu am avut noroc pentru că m-am născut într-o familie atee, m-am născut ateu și am beneficiat de o educație atee. Și atunci mi-am căutat singur drumul spre credință. Când eram mic, râdeam împreună cu membrii familiei mele, ne spuneam familia Carasul Roșu sau familia Peștișorul Roșu. Știți peștișorii aceia din Arvalile? Mergeam la biserică, ne așezam undeva în spate și doar mimam cuvintele pe care trebuia să le pronunțăm la biserică, că nu știam ce să spunem. Și atunci drumul meu a fost mai liber. Cred că e mai greu atunci când ți se impune o educație religioasă, atunci când ți se dă să bei fără ca ție să-ți fie sete. Et c'est vrai que je connais beaucoup de gens, comme ceux que vous évoquez, qui, ayant reçu finalement un exemple religieux et une instruction religieuse dès le départ, sont repoussés et quittent totalement le territoire de la religion. Ce que je pense, c'est qu'au fond, la vie spirituelle, c'est toujours un chemin. Et ce chemin, il est différent selon les êtres. Certains vont s'éloigner de la religion, vont faire peut-être vivre un moment totalement athée, puis vont revenir soit une croyance sans religion, soit une croyance avec une religion. Je crois que nous avons tous un chemin absolument singulier et qu'il n'y a pas de bon ni de mauvais chemin. Mais en tout cas, ce qui me paraît important, c'est de ne pas confondre le problème de Dieu et le problème de la religion. Cred că am cunoscut mulți oameni care beneficiaseră de o educație religioasă și care au făcut respingere pentru ideea de religie. Cred că fiecare în viața noastră spirituală avem propriul nostru drum și acesta poate să include perioade în care te îndepărtezi de religie, perioade de ateism sau perioade în care regăsești o religie, fie o credință, în prezența sau în absența unei forme de aderență religioasă. Deci e important să acceptăm lucrul acesta. Fiecare are drumul său și mai ales nu trebuie să confundăm ideea de Dumnezeu cu cea de religie. Personnellement, après avoir été longtemps athée, j'ai vécu une expérience très très forte dans le désert du Sahara. Je suis rentré dans le désert athée, j'en suis ressorti croyant. J'ai vécu une expérience mystique dans les sables du désert. Cette expérience, elle était une expérience de Dieu, ce n'était pas une expérience religieuse, c'était une expérience spirituelle, c'est-à-dire une expérience qui me faisait sentir la présence d'une force immense et fondamentale. Et à partir de ce moment-là, j'ai pensé que toutes les religions, finalement, parlaient de ça. Et les religions n'étaient que des manières de dire ça. C'est-à-dire que, pour moi, au centre de toutes les religions, il y a le feu, le cœur mystique. Et puis que les religions sont des refroidissements de ce feu, des manières de dire, des manières de ritualiser, des manières d'organiser tout ça. Mais elles parlent toutes, pour moi, de la même chose. C'est ce qui m'a rendu extrêmement tolérant envers toutes sortes de spiritualité. Pentru mine lucrurile s-au petrecut în felul următor. Am avut o experiență mistică în deșertul Saharei. Am intrat ateu în deșert și am ieșit credincios. Nu a fost vorba despre o hotărâre de a mă înscrie într-o anumită religie, ci a fost o experiență spirituală. Am simțit prezența unei forțe extraordinar de puternice. Și atunci m-am gândit că toate religiile vorbesc despre lucrul acesta și sunt moduri diferite de a vorbi despre acest foc foarte puternic și în același timp moduri de a răci cumva focul acesta prin felul în care îl ritualizează, îl organizează. Și gândul acesta m-a făcut foarte tolerant față de toate religiile ca forme de a vorbi despre experiența asta greu de transpus
în cuvinte și în forme omenești. Et après, ma religion est devenue le christianisme, parce que la lecture des évangiles m'a bouleversé. Mais j'ai des amis musulmans, j'ai des amis juifs, j'ai des amis encore plus athées, et je me sens en fraternité absolue avec eux tous. Parce que il y a dans tous les amis que j'ai la même volonté d'aller vers l'autre, d'être généreux, de fraterniser. Alors pour les uns, ça s'appuie sur le Coran, pour les autres, ça s'appuie sur l'Ancien Testament, pour d'autres sur le Nouveau Testament, et pour d'autres simplement sur une morale laïque, une morale philosophique. Donc je pense que c'est une croyance n'a pas pour but de supprimer les autres croyances. Une croyance a pour destin de vivre à côté d'autres croyances. Eu m-am îndreptat către creștinism pentru că am fost bulversat atunci când am citit Evangheliile. Însă am prieteni din toate religiile, am prieteni musulmani, evrei, atei și simt o stare, un sentiment de fraternitate față de ei. Cu toții avem aceste dorințe de a merge către celălalt, de a fi generos și modul nostru de a fi sau modul în care ne trăim viața poate fi bazat pe Coran, pe Vechiul sau pe Noul Testament sau pur și simplu pe o morală atee. Însă cred că e important faptul de a fi membru al unei credințe, de a avea o credință, nu înseamnă să le dai la o parte pe celelalte sau să le negi. Aici, în față, se află un mic tablou pictat de către Ioana, fetița care se află acolo și la filmare și care a încercat să surprindă momentul acela al nopții dumneavoastră în deșert, așa în viziunea ei și cum l-a înțeles ea. Merci. C'est bien parce que c'est la nuit, mais il y a beaucoup de lumière. E bine pentru că e noaptea, dar e o noapte cu multă lumină. C'est parfait. Spuneați la un moment dat, la începutul acelei cărți, Noaptea de foc, pe care eu am recomandat-o tuturor, pe care o citesc în acest moment și copiilor mei, chiar dacă sunt mai mici, dar sunt convinsă că vor înțelege, pentru că vă iubesc și pentru că fiica mea mi-a spus, după ce în timp ce le citeam copilului Noe, că mama m-am gândit toată ziua la cartea lui Schmidt, așa mi se spune, cartea lui Schmidt, și întreb de ce te-ai gândit și a zis nu știu, dar în tot răspunsul din nu știu s-a scriu foarte multe înțelesuri. Spuneați acolo la începutul cărții că presimțeați că acolo în deșert se află pe undeva adevărata dumneavoastră față. Vă căutați pe dumneavoastră înșivă și știați că nu sunteți ceea ce poate ar fi trebuit să fiți? Întrebarea mea este următoarea. Dacă n-ar fi existat acea noapte de foc, despre care ați vorbit de altminteri destul de târziu, împins de o jurnalistă, de curiozitatea unei jurnaliste, și pentru care ați spus că depuneți mărturie și că nu vreți să convingeți, pentru că nu puteți să convingeți neapărat, dar depuneți mărturie. Mărturia dumneavoastră mi-am asumat-o și sunt convinsă că mulți care se află aici. Dacă n-ar fi existat, la vârsta de 28 de ani, aceeași ca lui Foucault, dacă n-ar fi existat acea noapte, cine credeți că ați fi fost astăzi? Ca scriitor și ca om? Nu mai pun întrebări. C'est évident que si je n'étais pas allé dans le Sahara, si je n'avais pas vécu tout cela, je ne serais pas là. Je ne serais pas là, je n'aurais pas écrit ce que j'ai écrit. Enfin, je n'aurais pas trouvé, comme vous dites, mon vrai visage. Parce que j'ai l'impression d'être né deux fois. Une fois de chair à Lyon, en 1960, et une autre fois d'esprit, une naissance d'esprit en 1989, pendant ce voyage au Sahara. Mais je crois que nous sommes tous faits de rencontres. Je veux dire, ce qui est essentiel dans nos existences, ce sont les rencontres. Qu'est-ce que c'est une rencontre? C'est ce qui crée un avant et un après.
Alors, nous avons des rencontres. Il y a des rencontres amoureuses qui changent notre vie. Il y a des rencontres amicales qui changent notre vie. Il y a la rencontre d'un art ou d'une activité qui peut changer notre vie. La rencontre de la beauté de la nature aussi. Je veux dire, nous sommes faits de rencontres. Il faut multiplier les occasions de rencontres pour peut-être se trouver soi. Au fond, il faut vraiment aller vers les autres le plus possible pour éventuellement découvrir qui l'on est soi-même. Moi, je pense que la seule chose que j'ai réussi dans ma vie, c'est que finalement, je vis bien ma vie et pas la vie d'un autre. C'est bien ma vie que j'assume. Donc voilà, je pense que pour les parents, ce qui est important, c'est de donner le plus d'opportunités de rencontres avec tout, la science, les arts, le voyage, la culture, aux enfants. Et pour ceux qui sont plus jeunes, c'est de développer cette curiosité, parce qu'un jour, il y a la rencontre qui va être l'étincelle, qui va vous permettre de comprendre qui vous êtes et quel est votre chemin. Cred că dacă n-aș fi mers în Sahara, dacă nu aș fi avut această experiență, n-aș mai fi fost cel care sunt astăzi și n-aș mai fi scris ceea ce am scris. Cred că acolo mi-am găsit adevărata mea ființă și cred că m-am născut de 2 ori. Odată în trup, la Lyon, în 60, și odată în spirit, atunci când a fost în Sahara, în 89. Însă un lucru important, esențial în viața tuturor, mi se pare întâlnirea. Pentru că întâlnirea creează ceva ce a fost înainte și ceva ce a fost după. Poți să ai întâlniri de dragoste, să întâlnești prieteni, să întâlnești frumusețea naturii și lucrurile astea schimbă viața. De aceea cred că este important să avem cât mai multe întâlniri, să ne deschidem către celălalt. Asta ne va ajuta să ne regăsim. Și cred că ăsta e lucrul cel mai important pe care l-am făcut în viață. Am reușit să-mi trăiesc viața mea și nu altora. De aceea cred că e important ca părinții să ajute pe copii să aibă întâlniri de toate felurile și să le stimuleze curiozitatea, pentru că astfel se vor regăsi și vor afla cine sunt. La răspunsurile lui Eric Emanuel Schmidt, de multe ori s-a simțit nevoia să aplaude și nu trebuie să comentez mai mult. O singură întrebare la care eu mai țin, am multe, dar la aceasta țin în mod special și apoi vă invit să-i adresați întrebări lui Eric Emanuel Schmidt. E un subiect greu, dar îl abordez. Poate nu-i cazul cel mai potrivit, dar în general trec peste astfel de lucruri. Când sunt mici, copiii pun tot felul de întrebări și știu că acest lucru vă încântă, vă uimește și că încercați să descoperiți în dumneavoastră și vă mirarea aceea despre care vorbiți de atât de des și despre care vorbeam până la odinioară. Personajele sunt adesea copii. Oscar este un copil care se află în fața morții și el, cu ajutorul unui adult, al Tanti Ros, care este în felul ei, frumos construit de dumneavoastră, dobândește niște răspunsuri. Întrebarea este următoarea. Când întreabă un copil mic, ce se va întâmpla, mama, când nu vom mai fi? Ce este aceea moarte? Ce se întâmplă cu noi după aceea? Cum poate să răspundă un părinte care poate... Eu am apelat la povești temăritoare în care se ia în râs moartea și la Oscar și Tanti Ros, următoarea este noaptea de copii. Eu am ales această cale. Poate noi cu toți de aici vom alege această cale. Dar totuși, dacă nu e asta, există o alta și care ar fi? Cum să îmblânzim ideea de moarte? Că știu că asta vreți dumneavoastră și prin ciclul pe care îl scrieți. Pentru copii. Personne ne sait ce qu'est la mort. Personne. Et il faut vous méfier de tous ceux qui prétendent savoir ce que c'est. Celui qui va vous dire c'est le néant, il n'y a plus rien, il n'en sait rien.
celui qui va vous dire vous montez au 3e étage, après le purgatoire, il y a le paradis, il n'en sait rien non plus. Personne ne sait. C'est un mystère. Alors, la seule question que nous devons nous poser, c'est comment vivre dans le mystère. Eh bien, on peut vivre avec angoisse dans le mystère, ou on peut vivre avec confiance dans le mystère. Moi, puisque j'ai la chance d'avoir reçu la foi, je vis avec confiance dans le mystère. Et je me dis que je ne sais pas ce qu'est la mort, mais que sûrement, ça sera une bonne surprise. Nimeni nu știe ce e moartea și n-ar trebui să să credeți pe cei care pretind că știu, cei care vă spun că moartea nu e nimic, e neantul, sau cei care vă spun, păi e ușor, urci la etajul 3, purgatoriu și apoi paradisul. Nu, moartea e o taină, e un mister. Și întrebarea pe care trebuie să ne punem este cum ar trebui să trăim relația noastră cu această taină. Putem să o trăim în angoasă sau cu încredere. Eu am avut șansa de a deveni credincios, de a primi credința și atunci îmi trăiesc relația cu misterul într-o stare de încredere. Nu știu ce o să fie după moarte, dar sunt sigur că o să fie o surpriză plăcută, simpatică. Citind Stăpântâi secolele, cred că vom afla lucrul acesta, da? Bun, vă invit să puneți întrebări, mai avem o jumătate de oră, eu una sus la cel mic de acolo. Comme tu as dit, Éric Emmanuel Schmitt. Tu parles français et allemand, puisque Schmitt c'est allemand. Maria, te rog. V-a fost vreodată frică de ideea că o să muriți? Oui, parce que je ne suis pas pressé d'aller au rendez-vous. Et parce que j'aime trop les gens que j'aime pour me résoudre à les quitter. Donc, ce qui me fait peur, ce n'est pas la mort, c'est de perdre ce que j'ai et ce que j'aime. Donc ça me fait très très peur. Mais pas la mort. On va traduire et puis après je réponds. Vous comprenez, mais pas tout le monde. Da. Da, mi-a fost frică pentru că nu mă grăbesc așa de tare să văd ce o să fie dincolo de moarte. Și mi-e un pic frică că o să-i părăsesc pe oamenii pe care îi iubesc. Deci nu mi-e frică de moarte în sine, ci mi-e frică că am să pierd pe cei pe care îi iubesc și ceea ce am. Acum și aseară la Teatrul Național ați povestit că ați fost ateu și ați devenit credincios și că a fi credincios presupune a avea îndoieli. În acest context, credeți că omul credincios poate deveni ateu? Alors, je vais préciser ma pensée. On ne peut pas prouver l'existence de Dieu. De même qu'on ne peut pas prouver l'inexistence de Dieu. Dieu n'est pas l'objet de la science. Dieu n'est pas... on ne peut pas trouver Dieu au bout d'un raisonnement mathématique ou philosophique. On ne peut pas trouver Dieu derrière la lentille d'un télescope ou d'un microscope. Dieu n'est pas un objet de science. Alors, mais ce n'est pas parce qu'il n'y a pas de preuve de l'existence de Dieu. Mais l'absence de preuve n'est pas une preuve de l'absence. L'absence de preuve n'est pas une preuve de l'absence, c'est-à-dire qu'en fait, Dieu, ou l'absence de Dieu, ça ne relève pas de la rationalité. Par la raison, on ne peut pas y arriver. Donc Dieu est plutôt l'objet d'une expérience ou d'une adhésion, mais d'une expérience ou d'une adhésion du cœur, de l'imagination. C'est d'un autre registre.
C'est pour ça que moi, quand on me pose la question « Est-ce que Dieu existe ?», je réponds « Je ne sais pas », rationalité philosophique, mais je crois que oui, expérience de l'homme que je suis. Et dans le champ de la croyance, je n'ai aucun doute. Je n'ai aucun doute. Et dans la raison, par contre, je suis avec des doutes, puisqu'il n'y a pas de démonstration. Donc je crois que, c'est ce que je disais hier soir, nous sommes tous agnostiques. Agnosko, en grec, ça veut dire « je ne sais pas ». Nous sommes tous agnostiques, c'est-à-dire personne ne sait. Et alors, il y a des agnostiques croyants, comme moi, il y a des agnostiques athées, ceux qui disent « je ne sais pas, mais je crois que non », et il y a des agnostiques indifférents, ceux qui disent « je ne sais pas et je m'en moque ». Voilà. Et là, on a défini tous les humains. Le problème commence quand quelqu'un dit « je sais ». Car là, c'est le début de l'intégrisme et le début du fanatisme. Altcineva? Nu putem dovedi că Dumnezeu există, tot așa cum nu putem dovedi că Dumnezeu nu există. Dumnezeu nu poate face obiectul unei științe sau unui raționament, nu poți să te uiți cu el la microscop să vezi dacă există sau nu. Însă, faptul că nu există dovezi clare că nu există Dumnezeu nu înseamnă că Dumnezeu este absent sau că nu există. Dumnezeu nu poate fi cunoscut prin rațiune, însă face obiectul unei experiențe, a unei credințe, al imaginației. Eu nu pot să cred în Dumnezeu logic, însă pot să cred și nu am îndoieli atunci când mă bazez pe ceea ce îmi spune credința mea, inima mea. Cred că suntem cu toții agnostici. În greacă, asta înseamnă că nu știm. Însă sunt diferite tipuri de agnostici. Sunt cei care cred, cei care sunt atei și cei care sunt indiferenți. Problema este cu cei care spun eu știu că există Dumnezeu și vor să o dovedească, pentru că ăsta este drumul spre fundamentalism, spre lucruri periculoase, spre fanatism, spre atitudini periculoase. Nu mă pot abține să nu mai pun o întrebare, dar scurt. Mă gândesc mult la acest lucru. Apropo de cine sunteți dumneavoastră, știu că ați spus că nu vă considerați un profet. Știu că ați spus că nu meritați acest har. Și totuși, tot ce construiți dumneavoastră înseamnă conștientizarea unei meniri. Aveți un scop, îl știți sau e altceva? Adunați ca pe o hartă totul. Sunteți noi, Moi, j'ai l'impression que mon but, c'est de formuler, de mettre en mots de façon claire tout ce qui agite nos esprits. Mon but, ce n'est pas de dire aux autres ce qu'ils doivent penser, mais de les aider à penser par eux-mêmes. Lorsque j'ai enseigné la philosophie pendant 5 ans, et puis après j'ai été rattrapé par le succès et je n'ai fait qu'écrire toute ma vie. Mais au début de ma vie, j'ai enseigné la philosophie à l'université et je disais toujours à mes élèves, ne dites pas ce que je dis, ne pensez pas ce que je pense, mais faites ce que je fais, c'est-à-dire réfléchissez par vous-même. Réfléchissez par vous-même. Donc moi, quand j'étais professeur, je donnais la boîte à outils qui permettait aux élèves de penser par eux-mêmes, d'être autonomes, de se dégager des influences, d'acquérir une liberté. En fait, j'étais, plus que leur professeur de philosophie, j'étais leur professeur de liberté. Et c'est ça qui me semblait extrêmement important. Donc, dans mon rapport aux lecteurs et aux lectrices, c'est exactement la même chose. Je suis là pour formuler des choses, pas pour dire ce qu'il faut penser, mais permettre à l'autre de penser par lui-même. Je suis amoureux de ma liberté, mais je suis amoureux aussi de la liberté des autres. Scopul meu nu este să vă spun ceea ce trebuie, sau să le spun cititorilor mei ceea ce trebuie să gândească, ci să-i ajut să gândească ei înșiși. Scopul meu este să spun lucrurile clar,
Atunci când eram tânăr, am predat filozofia timp de 5 ani la universitate și asta le spuneam și studenților mei. Scopul meu nu este să vă spun ceea ce trebuie să gândiți sau să spuneți, ci să vă ajut să gândiți. Să gândiți cu propria voastră minte. Eu vă voi da instrumentele care vă vor duce la libertate, care vă vor ajuta să vă îndepărtați de influențele de paraziți. Eu sunt profesorul vostru de libertate. Și la fel îmi gândesc relația cu cititorii mei. Eu trebuie să formulez, să spun lucrurile care să le permită lor să gândească. Îmi iubesc libertatea, așa cum iubesc și libertatea cititorilor mei. Mâine, doamna, vă rog frumos. O întrebare ceva mai frivolă, să ne mai relaxăm. Pentru că vă urmăresc de foarte mulți ani la lansările din Franța, în emisiunea la Grand Librairie, sunteți invitat frecvent și la alte emisiuni de știri. Sunteți întotdeauna îmbrăcat într-un camaieu de albastru. Și voiam să știu Și eu m-am gândit aseară. dacă are pentru dumneavoastră o semnificație sau este o simplă coincidență, pentru că și aseară și astăzi aveți aceeași culoare. Oui. J'ai compris pourquoi il n'y a pas longtemps. En fait, c'est vraiment une confidence que je vous fais. Tout simplement, quand j'étais enfant, ma mère m'appelait d'un petit mot tendre. Elle m'appelait mon lapin bleu. Parce qu'il y a une chanson en France, une chanson pour les enfants où on parle d'un lapin bleu. Et moi, comme j'étais très agile, etc., elle m'appelait mon lapin bleu. Et je crois que ça m'a imprimé l'idée que j'étais bleu. Abia recent am înțeles de ce mă îmbrac așa de mult, de ce port atât de mult albastru. Și am să vă fac cu adevărat o mărturisire. Când eram mic, mama îmi spunea iepurașul meu albastru. Era un cântecel pentru copii în Franța când eram mic și eu eram vioi, eram agil și cumva mi-a intrat ideea asta în minte. Cred că de asta mă îmbrac în albastru. Mister de conspirat. Mai avem mâini ridicate. Uite, tu de aici în față. Ce l-a inspirat să scrie cartea Oscar și Tantiros? Quand j'étais enfant, j'ai passé beaucoup de temps dans les hôpitaux. Pas parce que j'étais malade, mais parce que mon père soignait les enfants malades. Et mon père m'emmenait avec lui le jeudi après-midi et le samedi après-midi dans les hôpitaux. Et donc, j'ai eu des camarades qui étaient des enfants qui avaient des longues maladies, puisque je les voyais toutes les semaines. Et donc, j'ai eu une familiarité très très jeune avec le monde du soin. Et finalement, quand j'étais petit, je pensais que ce qui était normal, c'était d'être en mauvaise santé. Et ce qui était anormal et extraordinaire, c'était d'être en bonne santé. Et je crois que c'est une bonne idée, parce que ça m'a rendu très sensible à la douleur des autres, à la vulnérabilité que nous avons tous. Et voilà, c'est comme ça que j'ai pu écrire un jour Oscar. Et par exemple, les surnoms que se donnent les enfants, ce sont des souvenirs que j'ai. Par exemple, celui qui est brûlé, on l'appelle bacon. En italien, c'est pancetta. Celui qui a une grosse tête, on l'appelle Einstein. Et puis Oscar, on l'appelle crâne d'œuf. Ça, ce sont des souvenirs d'enfance, parce que la force de ces enfants, c'était qu'ils riaient de ce qui n'est pas drôle. Ils avaient le génie, la force de rire de ce qui fait pleurer. Et ça, je voulais le mettre absolument dans mon livre, parce que l'humour, c'est une force, une vraie force de vie. Când eram mic, deci ce m-a inspirat să scriu Oscar și Tantiros? Când eram mic am petrecut mult timp în spitale pentru că tatăl meu îi îngrija pe cei bolnavi și atunci mă lua cu el joia și sâmbătă după amiază. Și acolo am întâlnit mulți copii care petreceau mult timp în spital și m-a familiarizat cu lumea asta a bolii. Și când eram mic mi se părea că e important să te simți rău, să fii bolnav și nu să fii sănătos. Și asta
m-a deschis către durere, către suferință și cred că a fost un lucru bun. Iar când am scris cartea asta, m-am inspirat, mi-au revenit amintirile din copilărie, de exemplu, poreclele pe care și le dau copiii, Einstein sau Bacon, sunt amintiri din copilăria mea. Cred că ceea ce face forța copiilor bolnavi este puterea de a râde de durere, de ceea ce îi face să râdă. Și cred că umorul este cel mai extraordinar de important, este ceea ce ne face puternici. Să sperăm că vom rămâne cu zâmbetul pe buze toată viața. Una dintre fetițele de acolo, 1, 2, 3, tu din capul. Spune numele, te rog. Când ați scris cartea, v-ați imaginat cum ar fi, dacă ar fost să fiți dumneavoastră în locul lui Oscar? Oui, bien sûr. J'étais un enfant de 10 ans. C'est pour ça que j'écris. C'est aussi pour devenir d'autres personnages que moi. Et en même temps, il y a beaucoup de moi dans Oscar. Et puis, pour moi, l'enfance n'a jamais disparu. J'ai ajouté des âges, mais l'enfance, elle est toujours là. Donc ça m'est très très facile d'avoir de nouveau 10 ans, enfin, en pensée, physiquement difficilement. Je crois que le bonheur d'écrire, il est comparable au bonheur de lire. Vous, quand vous avez lu, vous êtes redevenu une enfant de 10 ans aussi, comme moi en écrivant. Da, și eu am avut 10 ani și faptul de a scrie îmi permite să devin alte personaje și în același timp cred că există mult din mine în personajul lui Oscar. Eu cred că cumva copilăria mea n-a dispărut niciodată. Am rămas cumva copil, deși s-au adăugat ani în sufletul meu, nu fizic. Și bucuria de a scrie cred că este comparabilă cu cea de a citi. Poate v-ați recunoscut în Oscar. Andrei? Cum ați reușit să acceptați moartea? Comme j'ai réussi à accepter la vie, Și acum am reușit să accept și viața. c'est un mystère. Ați spus la un moment dat, Eric Emanuel Schmidt, că a suprima moartea, echivalează, dacă noi ne dorim asta, echivalează cu a suprima viața. Dacă vrei pe una implicită, este și cealaltă. Ah oui, oui, bien sûr. S'il n'y a plus de mort, il n'y a plus de naissance. Donc, la vie et la mort, c'est le même cadeau. Quand on vous donne l'un, on vous donne l'autre. Donc je me réjouis de vivre, et peut-être que je me réjouirai plus tard de mourir. Mais c'est deux mystères que j'accepte. Merci. Fetița de aici. Oui, comme... Oui, comme tout le monde, j'ai parfois attendu des soutiens de certaines personnes que je n'ai pas reçus. Mais à ce moment-là, je me suis rendu compte que d'autres personnes me donnaient ce soutien. Et c'est souvent ce que je raconte dans mes livres. Dans Oscar, ou Monsieur Ibrahim, ou Félix, sont des enfants qui tout d'un coup ne reçoivent pas le soutien qu'ils attendent de leurs parents. Mais après, c'est comme si à côté, il y avait une grand-mère amicale qui vient, ou Monsieur Ibrahim, un père qui vient remplacer le père défaillant. C'est-à-dire que oui, parfois les gens dont on attend quelque chose ne nous donnent pas ce qu'on attend, mais à côté, il y a quelqu'un qui peut donner ça, et peut-être même encore plus. Donc je crois qu'il faut être très ouvert, et y compris quand on attend quelque chose. Da, de multe ori nu cei de la care ne așteptăm să ne ajute ne vor ajuta, dar vor fi întotdeauna alții în locul lor care poate ne vor da chiar mai mult și de aceea trebuie să fii foarte deschis. Mi s-a întâmplat să aștept ajutor de la anumiți oameni și am pus ideea asta și în cărțile mele, în Oscar sau domnului Ibrahim.
Copiii așteaptă să fie ajutați de părinți. Aceștia nu-i ajută, dar apare o bunică sau altă figură paternă. Știi? Mai avem Duțu sau cine? Da. Duțu, copii. Am citit de mai multe ori cartea dumneavoastră, Copilului Noe, și de fiecare dată am avut aceeași întrebare. Și mai ales astăzi, după ce doamna Sinela a vorbit despre subiect, nu știu, poate pentru unii controversat sau sensibil, în legătură cu călătoria spirituală. Vreau să știu, dumneavoastră, în ce măsură vă regăsiți în Joseph și dacă vă mai regăsiți și în Părintele Pons? Sau dacă nu vă regăsiți, cine a fost inspirația pentru Părintele? L'enfant de Noé s'est inspiré d'une histoire vraie d'un de mes amis, qui a été un enfant juif caché pendant la guerre. Et il a été sauvé par un prêtre qui a sauvé 121 enfants. Et ce prêtre catholique, qui dirigeait un collège, avait dans l'église qui était au fond du parc du collège, il avait construit une synagogue dans la crypte de l'église. C'est-à-dire qu'il pensait qu'il ne fallait pas seulement sauver la vie des enfants, mais qu'il fallait sauver leur culture, en l'occurrence la culture juive. Et souvent les catholiques connaissent très très mal l'Ancien Testament et la Torah, et ils ne connaissent pas l'hébreu. Et ce prêtre avait commencé à apprendre l'hébreu et la Torah pour pouvoir la transmettre aux enfants. C'est une histoire qui m'a fasciné, et parce que c'est une histoire de fraternité profonde. Et alors, où je suis, moi, dans l'histoire, je suis du côté du Père Ponce. C'est-à-dire, je suis du côté de celui qui pense qu'il ne faut pas seulement sauver la vie, mais qu'il faut sauver la spiritualité ou l'identité, même si ce n'est pas la nôtre. Voilà. Sauver aussi l'identité de l'autre. Mă regăsesc în Părintele Pons, în ideea asta că e nevoie să salvezi nu doar viața cuiva, ci și identitatea, cultura lui. Copilul Noe este inspirat de o poveste adevărată. Am avut un prieten evreu care a fost ascuns în timpul războiului de un preot catolic, un preot care a salvat de la moarte 121 de copii. Era directorul unei școli. Lângă școală era o biserică și în biserică, în cripta bisericii, a făcut o sinagogă și preotul acesta considera că e nevoie nu doar să-i salveze pe copii de la moarte, ci să salveze cultura evreiască, așa că a învățat ebraica și Tora pentru a o putea preda copiilor. Pe mine m-a emoționat profund această dovadă de fraternitate. Fetița de acolo, cum te cheamă? Din moment ce moartea poate lovi în orice zi, ar trebui să ne fie teamă străină. Non, vous savez, je crois que il faut transformer la peur de la mort en joie de vivre. C'est-à-dire que l'idée qu'on est mortel ou l'idée que la mort peut frapper, c'est une idée qui doit vous rendre encore plus présent. La vie vous rend encore plus intense. Ça rend la vie encore plus précieuse, encore plus riche. Et je crois que la pensée de la mort n'est pas quelque chose qui doit vous déprimer. C'est plutôt quelque chose qui doit vous faire vivre beaucoup plus fort, beaucoup plus intensément, beaucoup plus richement, sans perdre une minute. Moi, personnellement, je ne laisse pas une miette de mon temps inoccupé, parce que je trouve que c'est un privilège de vivre, et donc il faut utiliser absolument chaque moment. La pensée de la mort ne doit pas vous déprimer, elle doit au contraire vous rendre gourmand et vous faire savourer la vie. Nu cred că trebuie să ne angoaseze ideea că vom muri sau că am putea muri oricând, în orice moment. Cred că trebuie să transformăm frica în bucurie. Ideea că vom muri trebuie să ne facă mai prezenți.
să ne ajute să trăim viața mai intens și să ne bucurăm de fiecare moment. Trebuie să, de exemplu, eu încerc să nu las nicio bucățică din timpul meu fără să fac ceva. Nu vreau să pierd nicio bucățică din timpul meu. Cred că ideea morții trebuie să te facă să guști cu poftă din viață, să devii gurmand de viață. Mersi. Este o fetiță care se uită țintă în ochii mei. Carol, cum te numești? Jacques, Marc. Cred că ai explicat într-o anumită măsură, vă rog scurt. La croyance, ce n'est pas un savoir, c'est une façon d'habiter dans le mystère, voilà, et d'avoir confiance. Quand on ne comprend pas, quand je ne comprends pas quelque chose, je ne me dis pas, tiens, c'est absurde, il n'y a pas de sens. Je me dis, tiens, moi, je ne suis pas capable de comprendre. C'est-à-dire, je n'accuse pas le monde d'être clos, fini, absurde. Je m'accuse, moi, d'avoir un esprit trop limité. C'est-à-dire que je ne reporte pas la faute sur le monde, qui serait dépourvu de sens. Je reporte la faute sur moi, qui suis incapable de saisir le sens. Donc, la croyance, c'est ça. C'est faire confiance, faire crédit, être humble et accepter de ne pas tout comprendre. Da? Credința nu este o știință, ci un mod de a locui și de a avea încredere, de a trăi în mister și de a avea încredere. Atunci când nu înțeleg ceva, nu am să zic că lumea este limitată, ci că eu sunt limitat, pe mine am să mă acuz și e important să trăiesc cu încredere și cu smerenie. Mersi. Am uitat să spun, dar totuși țin să subliniez faptul că în această sală se află și foarte mulți foști elevi ai noștri, studenți în țară sau în străinătate veniți în acest moment. În acest sens o numesc pe Sara, pentru că este aici și vreau să vă adresez o întrebare. Am o curiozitate referitoare la modul în care alegeți să portretizați personajele feminine în cărțile dumneavoastră, fără idealizări sau din contră degradări ale imaginii feminine. Ați reușit să integrați cumva și anumite elemente mistice, poate sălbatice, feminin sau conexiunea cu natura, pentru că mi se pare o provocare. Întrebarea mea este ce v-a determinat, mai mult ce v-a dat curajul să știe despre trăirile unei femei și ce mod vă simțiți legat de femeia. Au début de ma vie d'écrivain, je n'osais pas écrire d'un point de vue féminin, j'écrivais toujours d'un point de vue masculin. Et puis, il se trouve que je suis aussi auteur de théâtre. Et donc, au théâtre, j'écris des personnages de femmes. Et les comédiennes, à chaque fois, me disaient, mais c'est incroyable, comme tu connais bien les femmes, comme tu es juste, comme tu fais parler les femmes. Je disais, bon. Et puis après, parfois, les spectatrices, les lectrices me disaient, c'est incroyable comment vous êtes juste quand vous faites parler les femmes. Alors, ça m'a encouragé, et donc j'ai osé écrire certains romans du point de vue de la femme. Celui que vous avez, La femme au miroir, et comme ça. Et pour moi, ça a été assez extraordinaire de renouveler mon rapport au monde en me pensant femme et en voyant le monde à travers une subjectivité féminine. Parce que je n'ai pas vu le même monde que si j'avais pris un héros masculin. Et ça, c'est absolument passionnant. C'est passionnant pour l'écrivain comme c'est passionnant pour le lecteur qui, quand on est une femme lectrice, peut devenir un homme en lisant un livre et un homme peut devenir une femme en lisant un livre. C'est mieux que la chirurgie parce que c'est réversible. La început, când eram un tânăr scriitor, nu îndrăzneam să scriu din punctul de vedere al femeilor. Și atunci, ce m-a ajutat a fost faptul că am scris teatru. Și la teatru mi-au spus actrițele, deci bine înțelegi femeile, și asta mi-a dat curaj. Și am scris cartea asta din punctul de vedere al unei femei. Lucrul acesta mă ajută să-mi regândesc raportul cu lumea, să văd lumea altfel pentru o altă subiectivitate. Și cred că e pasionant și dacă ești scriitor și dacă ești cititor. E ca mai bine decât chirurgie estetică. Dacă ești femeie, poți să devii bărbat și invers și e reversibil. Asta e simpatic, nu? Mersi.
va fi ultima întrebare cu precizarea că eu sunt convinsă că răspunsurile la multe dintre întrebările voastre se află în aceste cărți, în toate cărțile pe care, foarte bune, că sunt și altele cărți, pe care le puteți citi oricând. Sunteți mulți care aveți telefoane, dă peste noi cercuri, nici nu știu cum se mai numește ăla, de inteligență artificială. Dacă sunteți atât de mulți care aveți întrebări, un loc este clar pentru răspunsul lor. Respectând cărți, oamenii frumoși, așa cum au fost în jurul lui Oscar, în jurul lui Noe, nu sunteți părăsiți. În familia voastră, ca atare, să nu fiți disperați, că nu puteți să puneți toate aceste întrebări. O ultimă întrebare și trebuie să aleg și m-au convins ochii aceste fete care au stat complet în picioare toată întâlnirea. Și după aceea feciorului meu. Hai, J'ai écrit ce livre sur Hitler pour essayer de comprendre comment on devenait un monstre. Comprendre comment un adolescent normal, avec des soucis d'adolescent normal, la peur de la sexualité, la peur des filles, avec un père un peu violent et une mère qu'il aime beaucoup mais qui meurt d'un cancer du sein quand il a 15 ans, comment ce jeune homme qui aime l'opéra et qui veut être peintre, comment ce jeune homme va devenir un barbare et un des pires monstres de l'humanité. J'ai voulu comprendre comment ça se fabriquait. Et malheureusement, j'ai compris. C'est facile de devenir un monstre. C'est facile. J'explique dans le livre comment on peut devenir un monstre. Et c'est pour ça que le livre est double. D'un côté, c'est la vie du vrai Hitler qui rate l'examen d'entrée de l'Académie des Beaux-Arts à Vienne en 1909. Et de l'autre côté, c'est la vie de l'autre, le même, mais qui réussit l'Académie des Beaux-Arts et qui va devenir un peintre. Et il y a donc le réel et le virtuel. Et le virtuel me permet d'éclairer le réel et de montrer encore mieux comment Hitler devient Hitler. Voilà. Donc c'est un livre qui est maintenant un de mes livres les plus lus dans le monde, parce que il montre que le monstre n'est pas l'autre à l'extérieur de nous, mais que le monstre c'est nous si on ne fait pas attention. C'est-à-dire qu'on a tous en nous la possibilité de devenir un monstre, mais qu'il faut mettre ce monstre dans une cage et l'empêcher d'exister. Am scris cartea asta pentru că am vrut să văd cum devin monstru, cum un adolescent normal, cu grijile unui adolescent normal, care vrea să devină pictor, îi place opera, are pasiuni, poate să devină un barbar. Și din păcate am înțeles cum se poate întâmpla asta și o explic în carte. Și de aceea am construit cartea ca un dublu traseu. Pe de o parte este Hitler cel adevărat, care ratează examenul la Academia de Beaux-Arts, și pe de altă parte avem ceea ce s-ar fi putut întâmpla cu Hitler dacă ar fi reușit și dacă ar devenit pictor. Deci este pe de o parte real, pe de altă parte virtualul. Mi se pare important faptul că virtualul luminează, ne ajută să înțelegem realitatea. E una din cărțile mele cele mai citite în lumea la ora aceasta, o carte care te ajută să înțelegi că monstrul nu este celălalt, nu este departe, ci monstrul poate să zacă în noi dacă nu avem grijă. Și e important să-l închidem monstrul ăsta cumva într-o cușcă și să îl împiedicăm să existe. Așa să reușim. Mă iertați că după aceea nu mai am loc acasă, dar am studat pe partea. Zi-mi ultima întrebare. În acea noapte magică, vi s-au întâmplat niște lucruri pe care le-ați simțit că n-ați putut să le spuneți în carte?
des choses que je ne raconterai jamais en disant je. Non, parce qu'à ce moment-là, je mets un masque, je me mets derrière un personnage et je peux le raconter. Si vous êtes allé dans des bals masqués, vous savez l'intérêt de se déguiser, de mettre un masque, c'est que tout d'un coup, on peut faire et dire des choses qu'on ne ferait pas si on n'avait pas de masque et pas de déguisement. Et donc c'est tout l'intérêt d'écrire, c'est tout l'intérêt de l'art en général, c'est qu'on peut arriver à tout dire sans parfois dire je. C'est une très bonne question. E o întrebare foarte bună și răspunsul este da și nu. Da, pentru că au fost lucruri pe care nu le-aș putea spune niciodată la persoana întâi, în nume propriu. Nu, pentru că atunci când ești scriitor sau artist, poți să te ascunzi în spatele personajelor tale. E un pic așa cum se face la balul mascat. La bal mascat îți pui o mască, te deghizezi și faci lucruri pe care în viața ta reală nu le faci niciodată. Asta se întâmplă și în artă. În artă poți să spui lucruri pe care nu le-ai putea spune niciodată în mod direct. La al doilea rând, vreau să încercăm cu toții în momentul acesta să-i spunem